Eu venit vorbiți de acasă, oricat rola care... Astăzi este episodul 2 din Mii de Fotografuri și sunt alături de... Istrate Florin Adrian, salutare tuturor! Astăzi, băi, pe scurt, din ce v-am spus în episodul trecut, o să chem un fotograf. Tot trecut l-am avut pe Răzvan, acum l-am pe Florin. Florin prefer, nu? Sau cum? Da, Florin. Spune-ne ce facem noi azi și după te prezinți tu. Păi astăzi o să tragem o ședință de street fashion. Eu fiind fotograf de fashion și beauty, publicat la nivel internațional în reviste din New York și Canada. Și astăzi o să avem și un model super fine și o să tragem niște chestii bombă street fashion. Așa, fii atent, acum că o să obișnuim așa în fiecare episod să aflăm câte ceva despre fiecare în parte. Spune-ne cum de te-ai specializat pe stilul ăsta. Până la un moment dat trăgeam fotografie de produs, bijuterii de lux pentru o firmă de aici din București. Și am zis, băi, deși trăgeam portrete în perioada aia, am zis, bă, hai să trec la următorul nivel. Am ajuns la una dintre cele mai mari agenții de modeling din București, Etoile. Așa. Foarte fain. Și am început la ei ca fotograf de fashion, după care am descoperit un tip foarte tare și am ales să fiu învățăcelul lui cumva, el fiind mentorul meu la momentul actual. Ai de gând să pui în practică chestia cu elevul și am trecut maestru sau ceva de genul? Nu știu, sigur mai e până la momentul ăla, dar pot să spun că în 3 ani de zile am niște rezultate considerabile. Asta e locația de ziceam, că întrerupem. Chiar faină. Ia, pare să tragem pe aici ceva? Are avem timp? Așa, spune-ne acum că am intrat pe gangul ăsta și nu ne deranjează vântul, cum îți alegi tu modelele? Cum sau le-ai Păi, cum sunt fotograf oficial al agenției, am și libertate de creativitate. Mă uit cam ce vreau să fac, mă uit ce fete sunt disponibile dacă sunt trimise în afară sau sunt în București și zic că pentru editorialul respectiv se potrivește fata aia. Și mi-aleg ziua, mă fac echipa și trag să iasă un material cât mai high-end pentru reviste din afară. Chiar să ne spui chiar unde te găsim pe Instagram, Facebook, YouTube dacă ai... Pe Instagram mă găsiți Istrate Florin Adrian, am și un site care este pus chiar pe pagina mea de Instagram acolo. Aparcă ai și o pagină? Ai și o pagină, nu? Da, am și o pagină doar de fotografie pe Facebook. Oricum o să le găsiți, toate linkurile o să le găsiți în descrierile acestui clip. Așa, hai să... Deci noi acum o să ne îndreptăm mai exact către universitate. Să ne întâlnim cu modelul. Cu modelul. Noi am mai fi tras de timp acum, dar trebuie să ajungem să nu fim oarecum nesimțiți, știi, să o lăsăm pe fata să aștepte. Cu ce aparatură tragi? Eu folosesc în momentul respectiv un 5D Mark II și cel mai des trag cu 24-70, iar beauty trag întotdeauna cu lentilă macro. Fără, nu trag. Și când te gândești că îți trebuie mare aparatură, mare, nu știu cum, ca să faci ce poze și de fapt 5D Mark II are, e de vreo 10 ani. Adică am impresia că 6D-ul e mai nou ca al meu. Da, adică și 5D Mark IV. Da, bine, Mark IV e apărut de curând, gen, are un an, cred, sau ceva de genul. Nu, cred că are mai mult. Da, nu știam. Ce este important și nu realizează mulți este să știi să folosești ceea ce ai. Degeaba bagi mulți bani în aparatură dacă nu reușești să scoți tot ce poate ia ca potențial. Asta da, într-adevăr. Și tu folosești și lumini de studio, adică mare parte cu asta lucrezi, cu luminile de studio. Am tras la început editoriale cu lumină naturală și după aia am zis, hai să schimb garda, ca să zic așa. Să ai schimbat armele. Da, să mă joc cu luminele, să văd diferite efecte, culori. Chiar... Și cum ți se pare, gen, dacă ai face așa o comparație între lumină versus studio? Pentru care ai optat mai mult? Studio, iar afară aș combina întotdeauna lumini de studio cu lumină naturală. Deși astăzi tragem doar lumină naturală. Dar ai avut curiozitatea de să tragi în lumină naturală în studio? Da, am tras câteva. Dar e dificil, e foarte tricky. Noi acum o să ne vedem cu Gabriela. Pe unde vom merge? Ce vom face mai exact? Păi o să pornim de la Calea Victoriei spre Piața Romană, în sus. Așa? Am în minte chiar 2-3 locații foarte faine. Super. Și o să vedeți ce iese. Să mai mergem oare pe ideea să ne provocăm unul pe altul, gen să ne alocăm 2-3 minute pe locații și să obținem... Da. Să vedem, gen, avem 2 minute pe locație și din alea 2 minute să scoatem 3 fotografii bune, zic eu. Mi se pare foarte bună, adică în 3 minute, dacă, mai ales dacă știi ce vrei, poți să le scoți ușor cadrele. Da, chiar ar fi fain ideea asta și
mă mai gândeam, hai că s-a făcut verde, am impresia. Sigur. Mă mai gândeam să facem tot la fel, să avem oarecum 3 runde. Gen, prima rundă să fie, să prindem modelul cu totul și tot corpul. Da. A doua rundă să fie ceva close-up, un portret, nu știu. Și a treia rundă să fie ceva detaliu, nu știu, acum depinde de cu ce va veni modelul îmbrăcat, gen să-i o faci să la... O să fie ceva foarte fine, classy, elegant, dar cu atitudine. Cu atitudine, asta contează cel mai mult la poze, adică degeaba poți să fii tu, dacă ai atitudine, da, bași da, tot. Da. Gen, și gen ai nevoie de un leu, te duci în Piața Unirii și cu atitudine e lobarul, dacă te duci da. Cu... Știi cum e acum un antice care ne spune poveste. Și foarte important e să comunici cu modelul, chiar dacă ai un model foarte experimentat și știe să pozeze, trebuie să înțeleagă și ce vrei tu de la ea să obții. Să fie aceea chimie, știi, adică nu poți la modul ăla, știi, uite, ți arăt cu telefon, uite, da, asta cunosc eu pe cineva care așa se ducea la modele și uite, vezi poza asta, da, și oarecum e un fotograf destul de mare, adică foarte cunoscut la noi în România, nu o să dăm nume pentru că o să ne atragem hate, dar, a, și asta ca și sfat, contează foarte mult voi care faceți fotografie acasă sau cu prietenii sau, nu contează că vă știți de mult, comunicați între voi, pentru că oamenii de regulă în fața camerei, tind da, să fie crispați. Deși ei acum să distrugem un mit, lumea e crispată în fața camerei, dar când vor vedea rezultatul final, gen pozele editate, o să fie ceva super fain. O să te streseze la modul mai vreau, mai vreau. Da, hai să și mai tu n-o tragi, să mai... când mai ești liber. Păi da, bun. Noi acum ne îndreptăm către universitate, cum am mai spus, și revenim de mai încolo. Revenim imediat cum ne întâlnim cu Gabriela. Pa, pa. Bun, deci ne-am întâlnit și cu Gabriela, care se ascunde pe aici. Bun, o să ne îndătrăm către prima locație a acestui vlog. Dar în primul rând vrem să o întrebăm pe Gabriela, ce ne poate spune despre ea, unde o găsim. Mă găsiți pe Instagram la It's Not Dulghi și pe Facebook la Dulgherul Laura Gabriela. Bun, și tu cu ce te ocupi în viața de zi cu zi? Sunt model în timpul liber, nu fac prea model. Oricum, majoritatea pozelor presupun că le vom găsi pe Instagram-ul pe care tocmai ni l-ai menționat, nu? Da, găsiți tot pe Instagram, pe portofoliul meu. Bun, păi atunci ce zic, să ne îndreptăm? Și fiți pregătiți pentru ceea ce urmează. Ia mă, ia și vorbește tu. Deci, astăzi va fi o zi super faină pentru că vom obține niște cadre foarte bune, mai ales că modelul nostru are foarte multă experiență. Asta crede. Deci, meritele ei și stați aproape. Cât de aproape? Foarte aproape. Ce? Face și bani. Hei, și acum urmează Denis să tragă primele cadre la prima locație pe care ne-am ales-o. Și ne alocăm 2-3 minute sau? Cam așa, o să facem 2-3 minute. Să scoatem 3 cadre, cele mai bune 3 cadre. Să dăm drum. Să dăm drum. Deci, hai să pe aici. Partea mea e gata. Acum Florin își setează, face setările. Pam, pam, pam. Gabi, la Gabi trece la pozat. Primăria Municipului București. Să le iei pe Florin să curețe străzile. Are pretenții, vrea. Da. Să vii, să te uiți la mine în jos, știi? Ce ciudat se uită lumea la noi. Exact. Florin și-a terminat și el misiunea. Florin, ai preit legătura. Hei, și acum urmează să mergem la a doua locație. Stați pregătiți. Împotriva soarelui. Partea aleasă de... Hei, acum urmează să tragem backlit împotriva soarelui. Sau o să tragem direct cu soarele pe fața modelului. Nu știm ce va fi. Acum trage Denis al doilea setup și cu Gabriela, perfect. Denis spune că este foarte ușor să fii model, iar noi suntem aici și arătăm că nu este atât de ușor să fii model pe cât crezi. Nu, nu
Nu-i așa? Nu este ușor, chiar deloc. Vezi, Denis, vezi? Gata. Nu mă bag. Legătura. Ia uite, prea o legătură, gata. Deci, unde mergem noi acum? Modelelor. Și asta e un fel de bonus. In... Ia uziți, ia uziți și voi, cum mai știi, mai știi, oamenii mei vorbiți. Ce? S-a mai gata, v-a dat de gol. Hai. Da, da. 3, 2, hai, 3, 2, 1 și... Îl vedem aici în acțiune cu frumosul nostru model Gabriela. Care a venit vorbit de acasă cu fotograful. Nu e adevărat. Acum avem unul dintre setup-uri. Denis este în acțiune aici cu Gabriela. Am zis să încercăm și ceva diferit. Altă strategie. L-avem în acțiune. Vedem ce are aici. Nu avem nimic. Secret, nu țară. Nu secret. Nu vrea să ne arate nimic. E secretos băiatul ăsta. Eu nu-l recunosc. Sunt o persoană mai credincioasă, de aceea am optat pentru cadrele la biserică. Dar a spus că vrea o țigară în cadru, cu toate că e credincios. Bine, eu aici de ta și băut o bere pe bancă acolo înăuntru. Acum, eu sunt credincios, dar să vedem ce zice Florin, pentru că el tinde să fie mai mult corporatist din moment ce vrea să pozeze la această clădire. Asta e, n-avem ce să facem. Deci așa, asta vrea corporatistul din tine. Da. Bine. Tu ce spui, te opui? Sau, și tu ești corporatistă? Ai bine, sunt corporatistă. De aceea mergi la biserică. Așa. Îi strică și noi cadrele. Gata, drop the mic? În singur cadru și ai plecat? No, nici, sunt eu bun, dar nici chiar așa. Bun, deci cam ăsta a fost episodul de azi, episodul numărul 2. Eu zic că a fost ceva mișto, sper că v-a plăcut și vouă. Vedem acum pe cine voi mai selecta pentru episodul 3. Dar până atunci nu uitați să te abonezi la canalul meu. Să le dai și lor follow, o să aveți imediat aici link-ul în descriere. Cât și pe ecran, să nu ne calce mașina. Și să îi aveți și pe ei în... Și urmăriți-l în continuare pe Denis și dați-i follow, subscribe și aprindeți clopoțelul. A, exact, clopoțelul ăla. Pa, pa!